microfon. Vreau să clarificăm un lucru și mă bucur și am venit în această ședință să-l clarificăm împreună cu colegii mei și cu dumneavoastră. Se tot vorbește prin presă de plecarea. Noastră cunoașteți legea toți și colegii mei că eu nu pot pleca din PSD, dar pot să fac o declarație. Nu am certitudinea că voi fi candidatul USL-ului la viitoarele alegeri. Amândoi cunoaștem acest lucru și de ce. Am primit prea multe bani. Am fost 18 ani loial acestui partid. Verificați ce am oferit, verificați și ce am primit în schimb. Am dezlegare. Știți și dumneavoastră de unde? Să fac ce vreau. Și voi face ceea ce vreau. Legat. Am un respect pentru presă care 18 ani mi-a contabilizat și realizările și greșelile. Una peste alta a fost cam realizările mai mari decât greșelile. Și cu ajutorul dumnealor am învățat să ne îndreptăm. Că dacă n-ar fi fost, nu ne-am dat. Este de datoria mea să-i anunț pe dumnealor în mod public că eu nu voi mai fi candidatul USL-ului la viitoare alegeri. Așa este frumos. Nu lucrăm pe sub masă, iar cei care s-au ocupat în mod special de persoana mea și v-am știți, domnul prefect, cu ce și cu ce v-am rugat, pe dumnealor să-i judece electoratul, nu pe mine. Pentru că știți și dumneavoastră ce palmă a luat și nu o meritam. Deci, din respect pentru presă, am venit aici să declar acest lucru, nu pe sub masă, nu știu unde mă duc acum, sper că nu credeți că mă voi duce la PRM, dacă mă voi duce. Deci, este firesc să vă anunț, să nu vorbim pe la colțuri și pe la uși. N-am, pentru presă, nu am făcut cu nimeni nicio înțelegere până la ora actuală. N-a venit nimeni să mă purteze, așa cum spune, prin presă, dar dacă am valoare și cineva mă vrea, să mă plătească. Legat de electorat și de comuna mea. Vă mulțumesc. Numai la DNA să ne ajungem. Deci, eu n-am ajuns că n-am făcut proiecte. Am făcut o facultate și proiectul ăla de pentru care trageți dumneavoastră, mi l-am făcut eu. Dacă ați l-am făcut eu. Dacă ați fi mai fost să mai mi l-am făcut eu proiectul. Repede, dumneavoastră.